Are pentru prima prelegere pe domnișoara Kinșeș Nicol, studentă la specializarea chimie medicală anul 2, care va prezenta lucrarea cu titlul Monitorizarea caracteristicilor urinii pe durata sarcinii. Succes! Și azi voi prezenta monitorizarea urinei metabolice în timpul sarcinii. Cum bine știm, corpul unei femei, în perioada sarcinii, suferă diferite modificări fiziologice datorită schimbărilor hormonale pentru a menține sănătatea copilului și a propriei corp. Cum putem observa, am făcut diferite analize. Prima metodă a fost cea cu stripurile urinare. Putem observa pe partea stângă stripul urinar care n-a fost introdus în urină și în cea dreaptă, cea care a fost introdusă. Putem observa diferențe de culoare. Putem observa apariția leucocitelor, apariția cetonelor, schimbări de pH. Iar pentru analizarea diferitelor compuși, am folosit metode spectrofotometrice. Aici am obținut diferite variații de culoare. La proteinele urinare, culoarea specifică este mov, la uree galbenă, la acidul uric, așa, un galben spre portocaliu, la creatinină, portocaliu spre roșu. Pentru sedimentul urinar am folosit un microscop la care am determinat diferite compuși. Iar la elementele minerale am folosit un spectrofotometru de absorție atomică. La stripurile urinare am putut observa săptămâna 20 un aspect galben normal, tulbure fără spumare, iar în săptămâna 24 o culoare galben închis, transparentă cu spumare. Spumarea respectivă ne-a demonstrat că în urină au apărut proteinele. Glucoza, bilirubina, hematiile și nitriții au rămas la concentrații normale. S-a schimbat densitatea, în săptămâna 24 au apărut urme de cetone, iar putem observa o scădere de leucocite în săptămâna 24. Putem observa o creștere acidului uric în urină, săptămâna 24. Asta demonstrează că doamna însărcinată are o dietă bogată în urine, dar poate să indice și o deshidratare a persoanei respective. Putem observa și o creștere a creatininei și a proteinelor. Asta demonstrează preeclampsia, o creștere semnificativă a proteinelor și a creatininei. Poate să înseamnă și poate să aibă și glucoza ridicată, dar nu a ieșit din fericire în probă. În săptămâna 24 putem sesiza că magneziul, fierul, calciul au scăzut, nu s-au eliminat din urină, însă am sesizat o eliminare mai mare de sodiu din urină. Nu are semnificație patologică, pur și simplu corpul se adaptează, de aceea are nevoie. În săptămâna 20 putem observa numărul de leucocite în urină, iar în săptămâna 24 putem duce o scădere semnificativă de leucocite. Aceste leucocite de obicei ne arată o infecție urinară, dar din fericire s-a tratat, mai apar niște
semne, dar la sarcină de obicei sunt normale. În săptămâna 20 am observat celulele epiteliale mai accentuate decât în săptămâna 24. De obicei, ele arată o problemă renală, dar în momentul nu este cazul acesta. În săptămâna 20 am observat cristale amfotere de urat, cristale de oxalat de calciu. Astea sunt normale, nu prezintă probleme patologice. În săptămâna 24 au apărut nenumărate cristale urinare și cilindri urinari. Ca și concluzie putem spune că este o diferență destul de semnificativă în săptămâna 20 și săptămâna 24. A crescut densitatea urinii, pH-ul a crescut, am putut observa o reducere semnificativă de leucocite, am avut diferențe de elemente minerale și cam asta a fost prezentarea mea. Mulțumim frumos pentru prezentare. O invit pe doamna conferențiar Mihali Cristina să prezinte observațiile, întrebările, aprecierile. Da, mulțumesc. Mulțumim pentru prezentarea aceasta foarte interesantă și mai ales este de apreciat că de la o vârstă așa de fragedă a început acest proces, dar îți mult succes în continuare. Nu știu, poate n-am fost eu atentă cât subiect ai avut și... Am uitat să mențin cauza emoțiilor. Este vorba despre o doamnă însărcinată. E doar de o persoană, nu are probleme de sănătate, are 28 de ani, e luna, momentan, săptămâna 24 și e un proces mai lung în care o să o analizez până la sfârșitul sarcinii și după să vedem exact schimbările, ce se întâmplă exact în corpul unei femei, că bine știm că în corpul unei femei, în timpul sarcinii, pe lângă schimbările hormonale, putem observa și schimbări minerale de la o săptămână la alta. Din fericire, este un proces care ne menține până la urmă în viață pe toți. Și mi s-a părut o chestie foarte interesantă, faptul că un corp la ce este posibil. Da, și deci un subiect și urmează să... Exact. Mulțumim. Doamna Rector Flavia Hoc. De obicei, cetonele apar în momentul când o persoană îi apare diabetul. Dar am putut observa că glucoza nu era prezentă în urină. Asta poate însemna foarte multe chestii. Acum, din câte am și vorbit cu doamna însărcinată, ea nu are hipertensiune arterială, doar că bea foarte puțină apă. Are și... e un pic mai sedentară, lucrează la bancă, stă constant și poate am dedus că poate duce și la sedentarism și alte probleme, dar din câte mi-a spus și de la doctor nu are complicații, deci sunt niște parametri, zic eu, care efectiv corpul le adaptează după nevoile proprii. Mulțumim, doamna profesor Anca Mihalicozoța. Eu doresc, Nicol, să te felicit, așa cum îți accentuez părerea doamnei Mihali Cristina, că ai început încă de la începutul anului 2 să te preocupe acest studiu de cercetare și pe care cu siguranță îl vei continua și la lucrarea de licență. Este de apreciat faptul că nu doar te rezumi la a prezenta rezultatele, ci la a și le discuta și la a le explica de ce avem această variație, de ce sunt mai puține, ce înseamnă prezența de celule epiteliale, ce înseamnă urat și așa mai departe. Este foarte important să și discutăm rezultatele ca să putem trasa concluziile și nu doar să le prezentăm. Am două sugestii pentru lucrarea de licență. În prima imagine, nu uite, rog, prima figură, cea în care ai scripturile. Așa.
aici, sugestia mea este ca în PowerPoint imaginea să, deci pe imagine, acolo unde ai bulinuțele caracteristice fiecărui parametru, să pui cu săgeată fiecare ce înseamnă. Știi? Da. Pe viitor. Da, da, da. Prima bulinuță pentru ce parametru este și așa mai departe. Că poți să prelucrezi fotografia în PowerPoint și atunci este mult mai sugestiv. Da, da, ok? Da, da. Bun. Și îți mai sugerez, acolo unde ai variațiile de parametri, săptămâna 20-24, să faci și o analiză unde ai valori. Da. La metale, la așa mai departe. Să faci și o analiză de semnificație statistică. Să vezi dacă diferențele sunt semnificative statistic, în ce proporție sau nu. Da. Ok? A fost un studiu care a demonstrat, m-am uitat să menționez și asta, cauza emoțiilor, care a demonstrat aici la parametrii respectiv. Dacă crește creatinina și proteinele urinare, atunci poate apărea preeclampsia. Dar din câte am auzit, de la câte am înțeles de la doamna respectivă, nu are probleme. Deci, este din bănuiesc din cauza deshidratării, alimentației. Am înțeles, dar ceea ce spuneam eu acum este, de exemplu, ca să deci prin analiză, prin test de semnificație statistică, tu practic stabilești dacă diferența dintre concentrația de, nu știu ce acolo jos, ce parametru e acolo, creatinină, între săptămâna 20-24, dacă e semnificativă statistic sau nu. Dacă nu e semnificativă statistic, e ca și cum ar fi valorile identice. Și dacă e semnificativ, atunci discutăm că e mai mare sau mai mică. Înțelegi? Da. Deci asta îți dă plus de valoare, va da plus de valoare pentru licență. Ok? Bun. Mulțumim frumos, Nicol. Te felicităm. Mulțumesc.